Bine ați venit, dragilor, la un nou episod al Romanian Horror Stories. De data aceasta vă prezint o poveste primită pe e-mail de la un fan al canalului și chiar nu am putut să rezist să nu vă prezint și vouă. Poate iubirea să învingă tot? Salutare! Am urmărit cu interes majoritatea clipurilor tale și astfel am prins curaj să compun un mesaj. Ce urmează să vă povestesc nu este o întâmplare trăită de mine, ci de către bunicul meu. Mi-a spus această poveste cu câteva zile înainte ca el să moară. Nu este o poveste neapărat horror, ci mai degrabă de dragoste. Dar am simțit un impuls să împărtășesc cu comunitatea Romanian Horror Stories această întâmplare. Ca să dau și un context, bunicii mei s-au iubit enorm de mult și au fost împreună aproape 70 de ani. Bunica mea a decedat cu vreo 2 ani înaintea bunicului. Sunt importante aceste detalii ca să înțelegeți mai bine mesajul bunicului meu. El, pe patul de moarte fiind, era foarte fericit și împăcat cu ceea ce urma să se întâmple. Iar eu chiar l-am întrebat dacă este teamă de moarte, iar el mi-a spus cu un zâmbet total pe față: teamă, draga mea, urmează să mă reunesc cu jumătatea mea, cu persoana pe care am iubit-o și respectat-o cel mai mult pe această lume. Cum să-mi fie teamă? Dacă știi că dincolo de lumea asta materială există un alt tărâm în care te vei reîntâlni cu toți cei pe care i-ai iubit sau pe care îi vei iubi, tu te-i teme? Nu știu, bunicule, mie mi-ar fi teamă de moarte. Draga mea, hai să spun ceva ce nu am mai spus nimănui. Știi că eu cu bunica ta ne-am iubit teribil, însă boala aia nenorocită mi-a răpit-o când credeam că mai avem o grămadă de clipe împreună. Brusc și fără drept de apel. După moartea ei am rămas singur și distrus. Mi-am petrecut nopțile plângând și am căutat în mod disperat orice semn că ea ar fi încă alături de mine. Iar într-o noapte m-am trezit brusc din somn, fiind sigur că bunica ta îmi vorbea. Am deschis ochii și am văzut-o stând la capătul patului cu un zâmbet trist pe chip. Deși eram speriat, nu am putut să-mi iau ochii de la ea. Bunica ta îmi vorbea prin gânduri, îmi spunea că ea este încă acolo cu mine, dar că era nevoie să o eliberez din suferința ei. Nu am înțeles la ce se referea. Credeam că zicea de boala prin care a trecut și mai rău mă adânceam în durere. Fiind pentru a doua oară neputincios, neputând să o ajut pe bunica ta. Am început să o văd în fiecare noapte și încet, încet am început să-mi dau seama că ea nu era acolo să mă consoleze, ci să mă bântuie. Bunica ta era prinsă într-un cer vicios al durerii și al regretului și își dorea să mă ia cu ea în lumea de dincolo. Atât de mult ne-am iubit. Mi-am dat seama că trebuie să fac ceva pentru a o elibera pe bunica ta și pentru a mă elibera pe mine, până la urmă, de toată durerea. Iubirea, draga mea, nu trebuie să aducă și durere. Durerea e durere, iubirea e iubire. Nu trebuie să se amestece niciodată aceste două sentimente. Am început să caut ajutor spiritual și în cele din urmă am găsit un preot care mi-a spus că bunica ta era prinsă într-un lanț al durerii și regretului și că trebuia să o eliberez prin iertare și iubire. Am înțeles că trebuia să o iert pe bunica ta pentru toate greșelile ei și să-i transmit iubirea mea eternă. Am făcut acest lucru cu inima deschisă și cu credință în puterea iubirii și a iertării. În noaptea următoare, bunica ta a apărut din nou la capătul patului, dar de data aceasta era diferită. Zâmbetul ei trist a dispărut și a fost înlocuit cu un zâmbet blând și liniștit. Mi-a vorbit din nou prin gânduri, spunându-mi că era de acum liberă și că mă iubește și că mă va iubi întotdeauna. Apoi a dispărut brusc. Am rămas cu un sentiment de pace și de liniște. Am învățat că iertarea și iubirea pot să facă minuni, chiar și după moarte. Și că dincolo mă așteaptă cea care mi-a fost alături și la bine și la greu. Așa că abia aștept să ajung la ea. Sunt împăcat, draga mea, nu-ți face griji. Cu lacrimi în ochi l-am ascultat pe bunicul și am realizat că poate are dreptate. Poate dincolo ne așteaptă un loc mai bun, unde iubirea este tot ceea ce simțim. Și la puțin timp, bunicul chiar s-a dus liniștit și împăcat, iar în ultimele momente chiar avea un zâmbet mare pe față și striga numele bunicii mele. De fiecare dată când sunt tristă, mă gândesc la această poveste. Poate iubirea să învingă tot, chiar și moartea? Nu știu, dar este speranța mea că totul va fi mai bine. Trebuie să fie. Aceasta a fost povestea de astăzi. Dacă v-a plăcut, nu uitați să vă abonați la Romanian Horror Stories. Pe curând!